Bună seara, bun găsit! Sunt Dorin Galben, iar astăzi la Dialog vom discuta despre cum putem obține finanțare pentru a iniția o afacere în domeniul agricol. Mulți dintre noi avem idei, dar de regulă nu avem bani pentru a le pune în aplicare. Totuși, în Republica Moldova există mai multe proiecte care vin să susțină financiar cele mai inventive planuri de afaceri. Unul dintre ele este programul PARE 1+1, menirea căruia este atragerea remitenților în economie. Căror criterii trebuie să corespundă un potențial beneficiar al proiectului sau care este procedura de aplicare și de obținere a banilor, vom încerca să aflăm în cadrul emisiunii. Vă propun mai întâi să urmărim o știre la temă, după care vom dezvolta subiectul cu invitatul serii. Programul PARE 1+1 este destinat lucrătorilor migranți sau rudelor de gradul 1 ale acestora care doresc să investească în inițierea sau extinderea unei afaceri în Republica Moldova. Programul a fost lansat oficial în luna noiembrie 2010 și este desfășurat în baza regulii 1+1, care prevede că fiecare leu investit din remitențe va fi suplinit cu un leu din cadrul programului. Suma maximă a finanțării constituie 200.000 de lei. Banii din cadrul programului sunt oferiți drept grant nerambursabil. Programul PARE 1+1 tinde să faciliteze accesul la finanțare al migranților și să-i reintegreze în societate, contribuind totodată la stimularea transferurilor bănești pe căi oficiale, introducerea bunelor practici din statele gazde ale migranților, fiind creată o pârghie pentru introducerea inovațiilor. În acest context, Organizația pentru Dezvoltarea Sectorului Întreprinderilor Mici și Mijlocii PARE 1+1 face apel către lucrătorii migranți și rudele de gradul 1 ai acestora de a se înregistra la programul PARE 1+1 începând cu 16 februarie curent. Condițiile de participare la program sunt următoarele: să fie cetățean al Republicii Moldova, să fie lucrător migrant din Moldova sau rudă de gradul 1 beneficiar de remitențe, să intenționeze să lanseze o afacere proprie în Moldova sau să dezvolte o afacere existentă, să dispună de capital propriu provenit din remitențe și să poată confirma proveniența mijloacelor financiare. Totodată, în afară de ajutorul financiar oferit din partea statului, programul oferă consultanță și instruire în domeniul antreprenorial, unde participanții sunt ghidați pe parcursul a 24 de luni, asigurați cu materiale informative necesare pentru inițierea unei afaceri, beneficiind de consultanță și suport în desfășurarea unei activități eficiente și sigure. Amintim că de numărul total de 217 dosare depuse pe parcursul anului 2015. Comitetul a aprobat finanțarea a 98 de proiecte în domenii precum agricultură, creșterea animalelor, construcții, transport, servicii și altele. Din numărul total de întreprinderi, 62% activează în sectorul agricol, 10% în industria prelucrătoare, servicii 28%. Am revenit în platou, iar astăzi discutăm cu doamna Iulia Iabanji, directorul general al Organizației pentru Dezvoltare Sectorului Întreprinderilor Mici și Mijlocii. Bună seara și bine v-am găsit! Bună seara! Deci, în primul rând, vreau să vă felicit pentru lansarea acestei noi runde de aplicații. De fapt, cum a fost posibilă și de unde vin banii? Este un proces firesc pentru că, conform hotărârii de guvern, programul a fost prelungit. Programul PARE 1+1 a fost prelungit până în anul 2018, dar banii este, porțiunea de grant este un suport a Uniunii Europene prin matricea de politici Uniunii Europene în Republica Moldova. Asta însemnând că banii stipulați sau preconizați pentru programul PARE 1+1 în fiecare an sunt preconizați în legea bugetului, în bugetul național. Pe urmă sunt alocați organizației noastre pentru implementarea programului și doar post-finanțare, post-implementare și post-monitorizare, noi, țara noastră, primește acești bani în formă de grant pentru Moldova. Deci, cum am văzut, sunt mai multe condiții, dintre care și că banii trebuie să provină din remitențe. Ce înseamnă, de fapt, acest... trebuie să fie și o anumită sumă de bani care să provină din remitențe. Cum demonstrăm acest lucru și, de fapt, de ce documente este nevoie pentru a aplica la acest grant? Noi considerăm că am încercat să facem o procedură foarte simplificată de accesare la acest program. Ne spun și beneficiarii, deja foștii participanți la program, că nu le-a fost greu, pentru că vă închipuiți o persoană care a părăsit țara sau a plecat din țară 8-10 ani în urmă, a muncit peste hotare,
a economisit careva bani care se numesc remitențe, pentru că banii munciți peste hotare, aduși înapoi în țară, sunt remitențe. Și când s-a luat decizia că acești bani să investească într-o afacere proprie, atunci noi venim cu acest suport de complementare a investiției cu regula 1 plus 1. La un leu investit din remitențe, noi mai adăugăm, Guvernul, Ministerul Economiei, un leu în formă de grant pentru această afacere, dar plafonul fiind maximal de 100.000 lei. Deci, cu ce vine anul acesta diferit programul față de anii precedenți? Veți avea mai multe resurse, veți acorda mai multe finanțări pentru anumite proiecte din domeniul, să zicem, agricol? Cum stăm la acest capitol? Stăm, anul acesta bugetul pentru programul PARE este de 40 milioane lei, preconizat în legea bugetului de stat. Vreau să spun că anul 2015, fiind preconizate 30 de milioane de lei pentru acest program, noi ne-am pomenit în luna martie cu aplicații sau cu proiecte investiționale depuse de către lucrătorii migranți și rudele de gradul întâi acestora, în sumă de 42 milioane. Am sesizat acest caz, am stopat temporar, am sistat temporar recepționarea cererilor, astfel începând deja procesul de rectificare a bugetului de Ministerul Economiei, într-un dialog, aș spune eu, eficient cu Ministerul de Finanțe, și s-a reușit totuși majorarea bugetului PARE de la 30 la 42 de milioane. Asta a făcut-o, cred că, un pas foarte pozitiv pentru a satisface necesitățile a tuturor aplicanților, să nu îi lăsăm pe anul acesta. Și poate cu puțină întârziere, dar vreau să menționez că din bugetul de stat pentru programul PARE, pentru anul, în anul 2015, au fost alocate, organizația noastră a primit 42 de milioane, absolut tot costul sau tot bugetul programului. Și acum, aceste 98 de proiecte investiționale care dumneavoastră ați vorbit, sunt ultimele dosare din programul PARE. Astfel, concluzionând, putem spune că la programul PARE 2015 au participat 217 proiecte investiționale, din care 208 au fost acceptate de comitet. Careva din ele sunt în așteptare pentru clarificarea careva momente. Două dosare au fost chiar însă și ei aplicații de program sau au renunțat la aceste programe. Astfel, noi avem 208 cereri de finanțare nerambursabilă și contracte încheiate, în sumă totală de 42 de milioane. Noi mai avem o știre la acest subiect, dar o să o privim mai târziu. Vreau să vă întreb, de fapt, care este profilul unui potențial beneficiar? De ce ar trebui să aibă această persoană pentru a putea accesa aceste fonduri? Da, careva criterii de eligibilitate le-ați prezentat și dumneavoastră. În primul rând, că să fii cetățean al Republicii Moldova, să muncești pe psihotare, să salvezi careva bani, să te întorci în țară, să lansezi o afacere și cel mai important este să demonstrezi proveniența banilor. Ce înseamnă aceasta? Noi am încercat să ne gândim împreună cu colegii de la Ministerul Economiei pentru toți participanții. Sunt doar cazuri că este imposibil să prezinte beneficiarul un contract. De exemplu, în Europa este mai simplu. Cei care muncesc în Rusia nu tot timpul pot să ne prezinte contracte oficiale. De aceea, ca o demonstrare a remitențelor, sunt mai multe luate în considerație, mai multe elemente. Prima fiind de bază contractul legalizat și depus cu care arată salariul migrantului, ce primește. A doilea variantă este transferul bănesc de resurse financiare, unde se demonstrează că au venit în țară acești bani. Altă modalitate de dovadă este declarația vamală,
când migrantul a trecut vama și el preconizează a se încadra în acest program, el este obligat să declare sursele financiare care le aduce în țară. Chiar în contextul că este în cadrul legal că fiecare cetățean, persoană poate să treacă fără a declara 10.000 de euro. În cazul când dorești să participi la un program ca PARI sau un program național unde trebuiește dovadă, este binevenit să înregistrezi această, să completezi această declarație, asta fiind o dovadă pentru participare la programul PARI. Deci ați menționat aceste trei puncte foarte importante, dar să zicem că nu are această persoană contract de muncă. El din start nu mai este eligibil sau nu dacă corespunde la cele două alte două, da? Da, caută altă modalitate. Și, da. Transferul bănesc doar. Asta este o demonstrație, iarăși. Deci, dacă una eu ca den, și rudă... Unul de. Aha, ca și rudă, de exemplu, de gradul întâi. De exemplu, părinții mei sunt plecați mama este peste hotare, feciorul este în țară, mama transferă feciorului suma aceasta și este luat în considerație care evidențe. Aha, deci aș este, fi eligibil este bine. În acest caz. Este bine. Am înțeles. Alte lucruri importante care sunt și, de fapt, ce proiecte au șanse mai mari, să zicem așa, să acceadă în runda următoare sau care nu mai sunt eligibile din start? Ca să știe exact oamenii. În diferite programe sunt diferite particularități. Guvernul, Ministerul Economiei au considerat că totuși migranții sunt o categorie deosebită care noi într-adevăr mizăm și țintim pe ei să se întoarcă acasă, să se introducă în ciclu economic și să aducă valoare adăugată în țară și nu peste hotare. Din acest considerent nu s-a prioritizat domeniile pe care pune accent Ministerul Economiei sau Guvernul. Regula programului este primul venit, primul servit, pentru că este și real. Cetățenii se întorc. Se întorc unul mai devreme, unul mai târziu. În dependență de înscriere la program, începem a prelucra dosarul, este obligatorie componenta instruire, asta ar însemna că persoana care s-a revenit în țară și dorește să participe la program, este obligat să se înscrie la program, să aducă dovezi de toate documentele eligibilității, că a fost peste hotare, că este migrant, că are resursele financiare provenite din remitență, să treacă cursul de instruire care este obligatoriu la program, 10 zile de instruire în domeniul antreprenorial. Persoana care a plecat și nu a fost în țară o perioadă îndelungată. Ea, în primul rând, a pierdut firul evenimentelor, cadrul legislativ care este permanent în perfecționare și modificare, regulile de joc, eu am în vedere în mediul de afaceri și foarte multe nuanțe care o persoană care dorește să investească capitalul său și resursele statului într-o oarecare afacere trebuie să fie pregătit. Fără pregătire este foarte banal să te lansezi într-o afacere. Din punctul acesta s-a pus componenta instruire obligatorie. De la început poate primii participanți spuneau, păi da, eu cam îmi dau seama cum să încep un business, principalul este să ai o sursă financiară. Nu este corect. Dacă nu ai competențe, capacități, abilități antreprenoriale, banii investiți poți să-i pierzi peste un an sau poate și mai repede. De aceea punem un accent deosebit pe pregătirea antreprenorială, pe viziunea strategică a unui începător, de ce nu un business, dar el trebuie să prevadă trei pași înainte. Să aibă o strategie planificată pentru afacerea, nu contează unde, în sectorul rural, în agricultură, în servicii, dar el trebuie să vadă și să poate planifica unde se vede în 3 ani de zile, peste un an, peste 2, peste 3, ce trebuie să facă, care pași ca să afacerea să fie profitabilă. Ce cheltuieli implică această instruire? Beneficiarul trebuie să vină și el cu o anumită sumă? Tot programul merge regula 1 plus 1 și pentru instruire migranții achită jumătate din costul cursului de instruire, asta însemnând 600 de lei. Mm-hmm.
Durează aici la Chișinău sau unde se organizează? De regulă, cursurile sunt organizate la Chișinău de luni până vineri, sâmbătă și duminica fiind zile libere, pentru că este foarte complicat în cadrul unui raion. Noi avem posibilitate să organizăm și în teritorii, dar în regiunea sau unui raion este foarte greu de strâns o grupă de 20-25 de persoane participante a programului. Și din acest considerent, ele de regulă se organizează la Chișinău. Sunt și alte programe de instruire care sunt absolut gratuite pentru tineri, pentru micro-întreprinderi, care se dezvoltă și se organizează și în teritoriu și pe raioane. Dar acolo este mai simplu de organizat. Dar care sunt alte dificultăți pe care le întâmpinați? Pentru că, până la urmă, este vorba despre factorul uman, sunt mulți aplicanți, trebuie cumva organizați. Mai sunt alte riscuri în lucrând cu ei? Mulți nu acceptă? Sau pentru ce criterii trebuie să întrunească pentru ca să obțină acești bani până la capăt? Proiectul a fost acceptat, este un plan de afacere, a mers la instruire, după ce urmează? După instruire, migrantul sau beneficiarul de program vine cu însăși proiectul investițional, ghidat la cursul de instruire, la ultima zi, a 10-a zi, de regulă ei prezintă ideea sa de afaceri, sunt experții de la ODIM, sunt experții din care au citit cursurile, noi îi mai ghidăm, le mai completăm, îi ajutăm să definitiveze o idee de afacere și viabilă și de perspectivă. Au fost cazuri și când au venit migranții cu o anumită idee care din start le-am spus că nu merge. Voi sunteți eligibili la program până la prezentarea documentelor și eligibilității. În contextul ideii de afaceri, ori vă alegeți altă idee, vă mai gândiți, mai analizați piața, analizați necesitățile localității unde voi trăiți, pentru că este este loc în piața Moldovei, îndeosebi în localitățile rurale, pentru sumedenii de afaceri din sfera serviciilor, prelucrării. Eu tot timpul vorbesc. Oamenii de la sate și din raioane au nevoie de acele servicii care pe cândva erau prestate de casele de servire socială, da? Au nevoie să se frizeze, să ducă la o sală de sport, să repare o încălțăminte, o îmbrăcăminte, o mașină de spălat, un televizor, de ce nu un calculator. Toate serviciile astea sunt dorite, sunt necesare la sate, chiar și reparația automobilelor și nu mai vorbim și de diferite posibilități de agrement, de odihnă. Au început să schimbe necesitățile societății și noi le atragem atenția că este loc pentru, în afara agriculturii, mai este loc și pentru alte servicii. Și agricultura, dacă vorbim de perspectiva din agricultură, foarte mulți sunt merg pe calea cea mai simplă. Am 2 hectare de pământ, mi-e trebuiește un tractor, vine la program, depune, ok, el este eligibil. La noi agricultura în programul PARI, domeniul agriculturii este 62%. Adică majoritatea, mai multe jumătate din participanți sunt din agricultură. Dar noi încercăm să-i orientăm. 2 hectare de pământ eficient utilizați pot să aducă venit dublu, triplu și mai mult dacă este bine gândit. Să sameni, de exemplu, grâu sau ceva, vezi cât este rentabilitatea la hectar și, de exemplu, să ne gândim la o investiție mai așa, de lungă durată, dar mai care pe viitor ne-ar da un rezultat de diferite pomușare, de plantații, care pe viitor se leagă cu un ciclu de producere și dă la sfârșit rezultatul final produsul ambalat. Iată, la acest gen de activitate. Este un proces îndelungat, dar încercăm să-i ghidăm pe antreprenori. Deci ați vorbit despre aceste cazuri, până la urmă succes, proiecte acceptate, dar ați menționat și că unele idei din start sunt respinse. Ce idee trebuie să fie ca să nu aibă nicio șansă? Pe site-ul ODIM este pusă informația foarte amplă despre program, începând cu hotărârea de guvern și regulamentul programului, unde sunt vizate și activitățile neeligibile. Eu nu o să le număr pe toate, dar, de exemplu,
restaurantele, alimentația publică nu este eligibil la acest program. Excepție fac localitățile rurale. Chișinău și municipiul Bălți nu sunt eligibile. Lombarduri, jocuri de noroc și mai multe altele, notariale, birouri de notariale, un comerț. Dar în agricultură, cam ce afacere ar trebui să fie, agricultură, ca să fie eligibilă? Agricultură este eligibilă tot. Doar că noi punem accentul pe agricultura intensivă sau performantă sau cu valoare adăugată. Sunt domenii care sunt mai puțin profitabile, care noi încercăm să îi convingem pe antreprenori să nu lanseze așa afacere, pentru că ea este simplă de tot și nu-ți aduce mult profit. Dar să orienteze, acum noi trăind într-un mediu care s-a internaționalizat deja, avem accesul la toate experiențele altor țări, avem accesul la echipamente diferite, cele mai performante, putem transfera tehnologii deja inovaționale, care ne-ar aduce o valoare adăugată. De ce noi să mai departe să încercăm să lansăm afaceri care nu aduc mari profituri? Deci, da, am înțeles aici. Dumneavoastră a spus că funcționează programul după sistemul primul venit, primul servit. Exact. Asta înseamnă că cei care aplică acum la început au șanse mai mari decât cel care, chiar dacă ideea este mai bună, de exemplu, cea care vine în mai, să zicem așa. Ce se întâmplă cu ideile bune, dar care nu acced în prima parte, adică nu mai iau loc efectiv? Încercați cumva să le păstrați pentru anul următor? Sau, exact. Da, ce recomandați? Pe toți beneficiarii sau doritorii noi îi primim. Foarte mulți sunt mai mulți instruiți decât veniți cu proiecte investiționale. Eu vreau să spun că chiar din start, în primul an și a doilea an, când am avut destule resurse financiare și rugam să vină și la componenta finanțare, veneau... Nu avem rând așa de mare să nu îi putem satisface toate cererile. Era, știți, cât volumul necesar de resurse financiare atingea sau satisfăcea cererile. Acum, ultimii 2 ani, noi am avut o problemă când la jumătate de an deja cererile, suma cererilor de finanțare se nivela cu bugetul pentru anul acesta. În cazul ăsta, în 2014, noi le-am pus în lista de așteptare pe jumătate din proiecte și le-am satisfăcut în 2015. În 2015 am stopat temporar acceptarea sau recepționarea cererilor, acum am lansat procesul. Dacă o să fie că o să avem deja atinsă cifra care este egalată cu bugetul programului, noi o să punem aceste idei, proiecte investiționale în lista de așteptare, pentru că programul va continua și în 2017 și în 2018. Am înțeles. Deci, haideți să vorbim aici un pic la modul practic. Ce trebuie să întreprindă în primul rând persoana care vrea să beneficieze de aceste granturi? Am această confirmare pentru că au fost trimiși banii, să zicem. Vin, mă adresez cu o cerere. Care este procedura? Trebuie să am din start un plan de afaceri, cel puțin ideea? Cum noi am vorbit că eligibili la program sunt însăși migranții și rudele de gradul 1. Da. Asta ar însemna că persoana fizică care s-a întors în țară sau care este aici în țară și are ruda peste hotare, părinții, ei când au decis să lanseze, să se înscrie la program, ca persoană fizică se înscriu. Pentru că ei vin ca persoană fizică doritor să lanseze în program. Se înscrie la componenta instruire. La instruire pot participa atât persoane fizice cât și persoane juridice, pentru că sunt migranți care au fost nevoiți să asisteze activitatea fiind într-o companie, deținând un SRL sau o gospodărie țărănească, plecând peste hotare. Au revenit în țară și mai departe merg cu compania în program, la extindere, cum s-ar spune. Persoana fizică care deja a finisat cursul de 10 zile în domeniul antreprenoriat obține un certificat. La sfârșitul a 10-a zi, cum am spus, poate să-și apere pe hârtie
teoretic ideea de afaceri, după asta el deja este foarte conștient că la componenta finanțare nu mai poate fi acceptat ca persoană fizică. El în acest timp se înregistrează într-o formă organizatorico-juridică acceptată de legislația în vigoare și deja cu proiectul investițional sub planul de afaceri ambalat frumos după cerințe, pentru că noi punem monomodel și cu toate documentele aferente acestuia, vine la componenta finanțare. Dar deja ca persoană juridică sau persoană fizică înregistrată într-o formă organizatorico-juridică. Noi știm că întreprinderi individuale și gospodării țărănească sunt persoane fizice, dar acceptate ca formă organizatorico-juridică și deja SRL cooperative sunt persoane juridice. Am înțeles. Deci, proiectele de anul trecut toți au fost persoane juridice. Haideți să primim o știre la acest subiect. Cele ultime proiecte care ați zis dumneavoastră că au fost totuși satisfăcute și după revenim și discutăm despre cazuri concrete. Din numărul total de 217 dosare depuse pe parcursul anului 2015, comitetul a aprobat finanțarea 98 de proiecte în domenii precum agricultură, creșterea animalelor, construcții, transport, servicii și altele. Din numărul total de întreprinderi, 62% activează în sectorul agricol, 10% în industria prelucrătoare, servicii 28%. Potrivit ministrului economiei Octavian Calmâc, programul PARE 1+1 se bucură de un interes sporit din partea lucrătorilor migranți și a rudelor acestora, fapt confirmat de numărul în creștere a cererilor de finanțare. Dacă la începutul programului în anul 2012 erau înregistrate 280 de cereri de participare, la sfârșitul anului 2015 numărul acestora a atins cifra de 1598. Prin susținerea proiectelor investiționale a migranților, nu doar dezvoltăm mediul de afaceri din țară, dar și reîntoarcem potențialul uman acasă, în special tinerii. Despre acest fapt ne confirmă și analizele efectuate, din care am constatat că 49,5% din cererile de finanțare sunt depuse de întreprinderile nou create, iar 51,5% sunt întreprinderi în extindere, iar după categoria de vârstă, 50% din administratorii afacerilor sunt cu vârsta până la 35 de ani, a declarat ministrul economiei. Directorul Organizației pentru Dezvoltarea Întreprinderilor Mici și Mijlocii, Iulia Iabangi, a menționat că lucrătorii migranți care intenționează să investească remitențele în implementarea celor 98 de proiecte de afacere au muncit în 14 state, inclusiv Uniunea Europeană, CSI, Statele Unite ale Americii. Cele mai multe întreprinderi au originea capitalului propriu în Italia și Federația Rusă. Am revenit în platou, vă reamintesc că astăzi discutăm despre posibilitatea de a obține finanțare pentru afaceri în domeniul agricol. Iar invitată este doamna Iulia Iabangi, directorul general al Organizației pentru Dezvoltarea Sectorului Întreprinderilor Mici și Mijlocii. Deci am văzut aceste proiecte, aceste finanțări, până la urmă au fost satisfăcute până la capăt toate solicitările, dar vreau să ne spuneți la modul practic deja după ce a fost obținut această finanțare. De ce trebuie, este nevoie un cont bancar, cum are loc transferul banilor? Este foarte simplu. Cum am spus, la componenta finanțare, beneficiarul de program vine deja înregistrat într-o entitate economică, juridică înregistrat și presupune că deja compania înregistrată oficial ca într-o formă organizatorico-juridică, are și cont în bancă și cont fiscal și toate particularitățile pentru o companie. După ce comitetul a luat decizia și a acceptat aceste toate ideile de afaceri, noi, toți participanții, sunt invitați la ODIM, la organizație, sunt pregătite contractele de finanțare nerambursabilă care sunt semnate și acest contract indică absolut toate rechizitele companiei și angajamentele. Ce obligațiuni și responsabilități avem noi? Dar foarte simplu, noi avem responsabilitatea de a acorda grantul companiei câștigătoare. Compania, la rândul său, beneficiară de acest grant, este obligată, în primul rând, să investească banii lucrați peste hotare sau de remitențe în propria afacere, să procure tehnica necesară și să facă etapele investiției așa cum sunt planificate în planul de afaceri. După investiția efectuată din remitențe, care presupune
200 de mii lei. Noi verificăm această investiție. Chiar financiar ne aduce toate dovezile financiare și pe parcursul a 3, maximum o săptămână, avansăm acest beneficiar cu încă 200 mii lei, deci toți componenta sunt... grant. În dependență ce raport ne aduce. În baza regulamentului programului PARE se oferă posibilitatea să primească într-o tranșă sau maximum în 3. Asta însemnând că migrantul poate să efectueze o investiție de 100 de mii, să ne aducă nouă raportare financiară și noi să-l avansăm cu 100 de mii. Adică 1 la 1. Runda a doua se poate de finanțat adițional. Adică noi avansăm investiția sau avansăm grantul cu condiția că migrantul ne aduce sau participantul la program ne aduce dovada investiției într-un timp oarecare, în câteva luni stipulată în program, dar asta o facem după ce migrantul sau beneficiarul investește resursele de remitențe. Deci investește întâi banii săi, după primește și acest grant. Am înțeles. Care sunt... De fapt, aici sunt riscuri, știm noi, în mediul de afaceri din orice țară, dar din Republica Moldova mai cu seamă, sunt riscuri. Ce se întâmplă cu beneficiarul care a primit acești bani, dar la o anumită perioadă îi falimentează, nici nu falimentează, dar afacerea nu are succes, nu aduce profit. Este nevoit să se retragă. Riscă să întoarcă banii înapoi? Care este, de fapt, exact, procedura? Exact, riscă să întoarcă banii înapoi. De ce nu? El s-a angajat în această competiție, a participat la program, putem să spunem uneori că primul venit, primul servit a luat locul altuia și a planificat afacerea și a calculat, riscul este, aceasta este prevăzut în program, că în caz că investiția își schimbă destinația sau nu execută conform graficului stabilit sau condițiilor contractului, el este obligat să restituie grantul. Ați avut cazuri de acest fel, mai cu seamă în domeniul agricol? Nu am avut, spre fericire, nu am avut asemenea cazuri. Migranții încearcă, sau beneficiarii de program încearcă să dezvolte, când apar probleme să ne spună nouă. Am avut doar două cazuri de deces a persoanelor care, sau fondatorului companiei, însă și el migrantul fiind. În cazul acestor două proiecte, familia a continuat sau rudele au continuat investiția sau au continuat dezvoltarea afacerei. Dar după mai veniți cu suport logistic, cu anumite sfaturi, de fapt, cine verifică dacă procesul merge exact conform planului și dacă aveți angajați special normal pentru acest lucru? Cum am pomenit de la început, acest program este un program susținut financiar de Uniunea Europeană, este monitorizat, este la o strictă monitorizare de Uniunea Europeană, plus aceasta sunt, cum am spus eu, primordial resurse financiare din bugetul de stat, este și un control financiar din partea statului. Asta ar însemna dublu control pentru noi. Din acest considerent, programul are a patra componentă, care o numim componenta monitorizare. Conform programului, regulamentului programului, noi sau beneficiarul este monitorizat timp de 24 de luni sau 2 ani de zile din momentul finanțării. Ce înseamnă componenta monitorizare? Acest suport care dumneavoastră menționați, logistic, consultativ, nu știu, de ajutor, de mentorat pentru a trebui, și de ce nu de raportare și de măsurarea efectului. În această perioadă noi suntem alături de antreprenori, de beneficiari. Încercăm să le dăm sfaturi. Când au o problemă, ei revin după ajutor la noi.
Sunt cazuri care am rezolvat și problema cu diferite instituții de control, cu cazuri chiar în business, cu nerespectarea contractului de business. S-a alocat suma și nu s-a efectuat lucrarea. Noi și aici am intervenit și chiar dacă nu s-a efectuat lucrarea, s-a întors suma de bani care era plătită din acest program, din componenta de grant. Ați avut multe cazuri? Nu am avut așa de multe, dar oricum consideră foarte eficientă componenta monitorizare timp de 2 ani de zile. Este complicat, este obositor, dar este necesară. Când se lansează o afacere, primii ani, primii 3 ani sunt foarte critici pentru a ieșua afacerea. Și în contextul că noi avem 50% din beneficiarii de programe sunt startup-uri, sunt migranții care au muncit peste hotare, s-au întors acasă și poate nu sunt toți economiști și au abilitățile atât de înalte în domeniul antreprenorial, ei încearcă să facă ceva. Din acest motiv, noi suntem lângă ei cu experți, cu expertiza, cu tutela, cu mentoratul și cu... avem cazuri foarte multe când noi am direcționat beneficiarul nostru și la alte programe, să participe la alte instruiri, să participe la expoziții, am subvenționat participarea lor la expoziție prin alt program de stat, care iarăși administrăm noi ODIM-ul, programul de subvenționare a participării agenților economici la expoziție. Subvenționăm jumătate din spațiul expozițional contractat. În acest caz vreau să menționez că recenta expoziție fabricată în Moldova, noi am avut beneficiari din programele noastre care i-am adus să-și promoveze deja produsele. Este o mândrie, clar, lucru pentru noi și pentru acest participant la program deja să vadă rezultatul investiției. Foarte frumos. Deci noi am vorbit și despre ideile care nu au succes, sunt sortite pe ieri din start, dar care sunt ideile care sunt foarte bune, care sunt acceptate în mare parte. Cu ce idee de afacere ar trebui să vină un beneficiar, un potențial beneficiar, ca să fie sigur că aproape sigur că ar putea lua acest grant? Vreau să spun că des ne întreabă viitorii antreprenori, participanți la program, păi da, aș vrea să încep, dar uitați-vă, sugerați-mă o idee de afaceri. Noi le putem sugera, pentru că și istoriile de succes, îmi pare, sunt tot așa o provocare pentru alții, dar le spunem pentru a fi o afacere eficientă trebuie să se încolțească, așa cum spunem noi, în persoana care dorește să treacă afacerea prin el, să se dezvolte și să prindă aripi. În felul ăsta, afacerea considerăm noi că este de perspectivă. Trebuie să ai dorința și să faci ce-ți place. Pentru că un domeniu care, de exemplu, poate este foarte binevenit pentru o persoană, nu poate să se încadreze altă persoană care nu are nici competență, nici capacități, dar poate nici nu-i place acest domeniu. Ca agricultura, de exemplu, trebuie să iubești agricultura, trebuie să iubești ce faci sau să iubești reparația automobililor. Să știi tot despre ele și atunci acest business o să fie de succes. Dar totuși noi venim în ajutorul migranților. Vreau să spun că din cele 612 de proiecte investiționale care au fost deja acceptate la programul PARE, în sumă de 115 milioane lei, asta este suma grantului, sunt foarte multe idei interesante care au fost inspirate din țările unde au lucrat migranții noștri. 50% sunt Italia, pe urmă vine din urmă Spania, Irlanda, Portugalia, Rusia. Au venit uneori cu idei care sunt noi pe piața noastră. De exemplu, fabrica de crescătorie de mielci
domnul beneficiar a lucrat peste hotare, a lucrat în acest business, a venit în Moldova și în premieră a deschis. Noi chiar eram tot foarte... sceptici la început, da, nu? O fabrică de melci. Cine o să-i cumpere? Cum o să penetreze piața? Și vreau să spun că acum, după 3 ani de zile, ea este de succes, exportă melci în diferite țări, dar altceva că s-au conceput o grupă de gurmani acestui produs și la noi în țară și chiar deja ne-a spus beneficiarul că după foarte multe solicitări de a deschide un restaurant specializat în aceste în mâncăruri sau în gustări din melci. Și alte idei inovative care mai sunt? Avem tot în calitate de participanți și dezvoltă cu succes două ferme de vipere care extrag venin, iarăși experiența din România au venit. Avem deja vreo 12 crescătorii de cinșile. Asta este cea mai scumpă blană. Ei deja s-au unit într-o asociație, încearcă să rezolve problemele existente în acest domeniu de creștere, de necesitate, de hrană, de diferite procese de asta de dezvoltare a acestui animăluț frumos și scump, pentru că ele sunt... Avem din domeniu a apărut foarte multe agrimente, stațiuni de agrimente chiar în raioanele Republicii. Deja populația vrea să meargă la odihnă, la un iaz, să prindă pește, să aibă un teren pentru copii, să joacă fotbal, să plimbe cu cai, de ce nu? Și aici toate sunt dezvoltate și în cadrul programului PARE 1 plus 1. Deci, până la urmă, scopul programului este să aducem cumva persoane, migranții moldoveni acasă aici. Cum reușește acest lucru? Mulți renunță la serviciul de acolo pentru ca să vină să se implice aici în afacere sau majoritatea afacerilor sunt totuși gestionate și coordonate cumva de rudele de gradul întâi, vorbim de aceeași soție, da, copii. Analiza ne arată că 50% sunt însă și emigranții veniți de peste hotare și deja au lansat și dirijează afacerea. Și 50 sunt rudele, copiii, poate fi soția, soțul. Dar alta analiză care a fost efectuată anterior la lansarea programului a arătat că a fost efectuat un studiu cu migranți din mai multe țări, un studiu în Europa, din 6 țări paremise, și Moldova era cei mai mulți moldoveni care spuneau că doresc să se întoarcă acasă. Din 100% intervievați, 70% spuneau că doresc să se întoarcă acasă. Dacă ar avea la ce? Dacă ar avea la ce. Și 12% din ei doreau să lanseze propria afaceri. Asta ne-a făcut să credem că totuși cetățenii Republicii Moldova doresc acasă. Ne dorim și noi să întoarcem populația activă de muncă și îi invităm să beneficieze de acest program pe parcursul a 3 ani următori. Nu contează în ce domeniu vrea să lanseze afacerea. Vreau să spun că avem diferite domenii. Dacă el este un medic bun, el se întoarce și poate să deschidă un centru medical. Dacă este un stomatolog bun, dacă el este un inginer bun și îi place această meserie, el poate să deschidă un centru de deservire a automobilor, de reparație, să combini plăcerea cu utilul, să fie acasă la tine, să poți participa în luarea de decizie și cred că să fie alături de familie, pentru că e regretabil faptul. Foarte mulți au plecat și au lăsat copiii aici și iată, avem situația când din două familii, una din ele obligatoriu sunt plecați peste hotare, sau părinții sau unul din părinți. Deci mai bine totuși să-i susținem cumva cu aceste fonduri, finanțări, care sunt destul de mari pe alocuri, ca să revină aici, pentru că este grav. La capitolul migrație, Republica Moldova este o situație așa mai dificilă un pic, dar să sperăm că aceste proiecte cumva vor mobiliza și vor reveni. Doamna Iabanji, eu vreau, suntem pe final de emisiune, de fapt, și vreau să vă adresez câteva întrebări la care o să vă rog să răspundeți cu da sau nu, în baza discuției noastre. Deci, merită să se inițieze o afacere în domeniul agricol în Republica Moldova, ținând cont de situația economică actuală?
Da, absolut. Programul PARE 1 plus 1 îi motivează totuși pe migranții moldoveni să revină acasă? Da. Este adevărat că dacă aplici printre primii, ai șanse mai mari să obții finanțarea prin program? Da. Se încearcă menținerea... așa... Aici se vede că eu ceva am greșit. Acest program ar putea fi stopat în următorii ani? Există riscul? Nu. Există posibilitatea ca pe viitor să crească fondul de finanțare anul viitor, 2018? Da. Și instituțiile statului susțin asemenea proiecte sau cumva sunt mai reticente în general? Da. Astea sunt proiecte susținute de stat. Deci eu vă mulțumesc mult pentru prezența în cadrul emisiunii. Eu zic că a fost utilă atât pentru noi cât și pentru telespectatori și vă mai așteptăm deja cu istorii de succes. Sperăm că vom reuși mai mult să chemăm nemijlocit beneficiarii să discutăm despre cum au reușit ei să aplice la aceste proiecte și să-și lanseze propriile afaceri. Vă mulțumesc mult și mulțumim și eu și mult succes! Mulțumesc! Dialogul de astăzi a ajuns la final. Vă reamintesc că în platou a fost doamna Iulia Iabanji, directorul general al Organizației pentru Dezvoltarea Sectorului Întreprinderilor Mici și Mijlocii. Noi ne revedem deja mâine, începând cu ora 19:30. Să aveți o seară minunată și rămâneți alături de Agro TV Moldova. La revedere!